Dragii mei, bun venit la episodul 3 al conversațiilor mele cu Connie Larkin. Astăzi vom vorbi despre divorț. Da, știu că îți place. Da. Înainte de asta aș vrea să povestesc un pic despre cine ești tu și despre felul în care noi două ne-am întâlnit, pentru cei care au picat în serialul nostru abia în episodul acesta. Connie este persoana care m-a ghidat în cele 10 seminarii de după Landmark Forum pe care le-am făcut în 2008. Împreună cu ea am descoperit care sunt felurile în care pot să-mi corectez gândirea astfel încât să am în viața mea lucrurile pe care mi le doresc. Știu că sună mistic și magic, nu e, e foarte adevărat. Scopul pentru care eu și Connie facem aceste conversații pe care le filmăm, le registrăm, le documentăm este pentru că ne dorim ca genul acesta de conversații să ajungă la cât mai mulți oameni în speranța că îi va ajuta să ia decizia de a-și schimba felul în care văd lucrurile, de a afla mai multe despre educația ontologică, care este mama acestui tip de discurs. Sperăm să vă aducă claritate și bucurie conversația noastră. Dacă ești pregătită, Connie? Da, absolut. Înainte să povestim despre divorț, mi-ar plăcea să povestim un pic despre iubire, despre relația de cuplu, ce este iubirea din punct de vedere al educației ontologice, ce se întâmplă între doi oameni care se îndrăgostesc. Ok, deci este un răspuns din punct de vedere al educației ontologice. Dragostea, iubirea, două cuvinte pentru același lucru, nu? Este o funcție a acceptării absolute. Da? Vezi, în momentul în care te-ai îndrăgostit de soțul tău, de prietenul tău atunci, n-aveai niciun fel de critică la adresa lui. Niciuna. Love is blind. Se spune așa, nu așa? Se spune love is blind. Deci, ce înseamnă asta? Acceptare absolută, fără critică. Asta e dragostea, acceptare. Iubirea este acceptare. Da? Ca să poți să fii prezent la acea experiență de dragoste care îți încălzește spiritul, te face să vrei să zbori, să mergi la nu știu câți centimetri de pământ, să calci pe aer și mai știu ce, va trebui să renunți la cât de multă dreptate ai despre ce nu e în regulă cu el. Asta e ontologic. Okay. Da. Iubirea, în rest, ce este? E un sentiment de căldură, de roz în ochi, fără niciun fel de țintă alta decât ea însăși. Iubirea însăși nu are niciun fel de speranță să se proiecteze, să obții ceva. Este de sine stătătoare pentru acum, o trăiești acum, în deplinătatea ei. Nu duce nicăieri, nu duce undeva. Nu este un fel de a fi pentru a duce undeva. Pur și simplu este. Ești în prezent și te bucuri de el. Nu te gândești la nimic altceva. Nu te gândești la planuri de pensionare și cum ai să l-ai păstrat toată viața ta și cum o să fie bine pentru tine, pentru că nu-ți trebuiască să fie frică de nimic. Acolo nu e dragoste, nu e iubire. Ok. Ce se întâmplă pe parcurs de oamenii se dezîndrăgostesc? De ce se pierde iubirea? De ce vor oamenii să se desparte? De ce nu mai pot renunța la a avea dreptate unul cu celălalt? Eu nu știu de ce fac asta. N-aș putea să spun pentru că nu există un adevăr absolut. Fiecare ființă umană are adevărul ei despre acest lucru. Ce pot să-ți spun este că eu am observat din lucru cu mulți oameni de când am participat în această educație și de când am început să o practic, este că ființele umane au un gând, sunt însetați de siguranță. Nu? Și atunci au dragostea asta și apoi vor să pună mâna pe el să fie siguri. Asta este începutul lipsei de iubire deja. Ok. Da. Nimeni nu ne aparține și ne ducem să ne aparțină. Vreau să fiu sigură că o să am sex. Vreau să fiu sigură că o să am bani. Vreau să fiu sigură că sunt în siguranță, da? Ok, și atunci începe mintea să funcționeze într-un fel mecanic ca să obții aceste lucruri, să stea siguri. Atunci ai pierdut orice șansă de o viață împlinită prin iubire. Nu ai decât mașinăria asta care distruge, practic, orice relație interumană. Ok, și cum facem să fim prezenți la asta? Să nu lăsăm mecanismul ăsta să ne înghită cu totul și să ne trezim într-o zi că nu mai e nimic acolo unde era totul, cu câțiva ani în urmă. Pentru cei care vor să facă ceva referitor la acest lucru, cred că lucrul care ar fi cel mai de bun simț de făcut este să realizezi că tot ce știi tu despre a face ceva despre asta nu funcționează. Ok. Pentru că oamenii tot timpul încearcă să facă ceva, nu?
și nu funcționează. Nu. Trebuie să vină o conversație din exterior, cineva din exterior, care știe ce vorbește, care să te facă să vezi ce faci, care nu funcționează. Dar ți-l arată într-un fel în care tu îl recunoști. Nu trebuie să fii de acord cu el. În momentul acela în care tu recunoști ce faci și vezi cât te costă, poți să renunți să mai faci acel lucru. Dar nu poți ști de una singură. Ok. Bun, și ajungem la divorț. Oamenii hotărăsc că nu mai pot sta în relația cu pricina și se despart. Asta într-una din cauze, dar sunt tot felul de cauze. Eu cred că pot să vorbesc cel mai bine, nu teoretic, ci doar din viața mea. Când eu am participat în educația ontologică, care mi-a pus creierii în linie, care mi-au dat acces la mine, la capul meu, la ființa mea, pentru că până atunci eram confuză, am descoperit cu stupoare că pentru mine, eu aveam un vis să am o familie. Toate ființele umane par să aibă, din câte am văzut eu cu cine am lucrat, mii și mii de oameni, toți par să vrea să aibă o familie, nu așa? Și ce a fost această surprindere a fost când am descoperit că vreau să am o familie, pentru că, fii atent, între ghilimele, toată lumea spune că nu poți fi împlinit decât dacă ai o familie. Recunoști asta? Ok. De unde, știi ce a fost? A fost un șoc. Pentru că m-a surprins logica. Logica aia nu era a mea, o împrumutasem, nu știu când, gândeam așa, dar nu știam că gândesc așa și avem această chestie înțepenită, împământenită, că nu pot să fiu împlinită decât de am o familie. Asta este o eroare majoră. Noi suntem împliniți de unii singuri de asemenea. Nu ești un întreg dacă ai un bărbat, scuze. Nu e neapărat. El este o ființă de sine stătătoare, eu sunt o ființă de sine stătătoare. Nu am nevoie de altcineva ca să mă simt împlinită. Majoritatea dintre noi gândesc așa. Și atunci când întâmplarea face ca cineva să meargă în acord cu tine și să-l aduci acasă să-ți fiți împreună fericiți, nu știu ce, cumva aloci lui sau pui asupra umerilor lui că el te împlinește și că e datoria lui să te împlinească. Este o eroare. În momentul în care se întâmplă ca persoana aia să nu se dovedească a fi cum ai visat tu sau cum crezi tu, în momentul acela începe tragedia. Pentru că el nu te mai împlinește și acum ești neîmplinită și ce faci? Apoi îți mlăgi de milă. Deci eu am avut cu stupoare realizarea că eu gândeam că nu pot să fiu împlinită decât dacă am o familie. Și apoi când nu eram împlinit, când nu aveam bărbatul ăsta în viața mea cu care să mă căsătoresc, începusem să fac tot felul de mecanisme, mașinații în capul meu. Că totuși trebuie să pun mâna pe unul. Da? Și atunci, cu cât trecea timpul, evident că rațiunea era și din ce în ce mai tare. La un moment dat am realizat la un moment dat, în momentul în care am făcut eu educația asta, am realizat că pe la vârsta de 25, 6, 27 de ani, m-aș fi măritat, eram în Israel, și eu sunt creștină, m-aș fi măritat cu un evreu burtos, chelios, văduv și divorțat și 2 copii. Doar ca să fie, pentru că vezi, tu trecea viața pe lângă mine și eu nu eram împlinită, deci făceam concesii doar ca să bifez căsuța asta ca să fiu împlinită. Iar mai târziu putea să fie și văduv. Ce înseamnă despre tine când faci astfel de concesii pentru o chestie care nici măcar nu ți aparține? Vreau să fiu împlinită, în concluzie, trebuie mult să fiu împlinită, trebuie să am neapărat un bărbat ca să fiu împlinită. Gândurile astea sunt așa de absurde, măi, Ioana. Totuși le avem. Știi? Câteodată mă distrez că un Len Marfor, un lider, a spus odată că singura deosebire dintre nebunii de la Bălăceanca, de la spital și oamenii sănătoși este că ei au volumul dat pe tare. Da? Este ferească Dumnezeu ce poți să auzi dacă o ființă umană îți spune ce gândește vis-a-vis de bărbați, vis-a-vis de divorț, vis-a-vis de căsnicie, vis-a-vis de... Avem un munte de informații și de obiceiuri și de gânduri și de precepte și de reguli și de în capul nostru, nu știm de unde vin și alea sunt ce ne fac viața așa cum avem, în relație cu cineva, un bărbat, o femeie. Chiar îmi spunea cineva, o persoană de vârsta mamei mele, care a putut să fie mamă, discutam despre asta, despre relații care nu mai merg și ce faci, rămâi împreună, de dragul copiilor. La ce vârstă? La orice vârstă, să zicem, nu știu, la 40 de ani, copiii sunt încă mici, cumva te gândești că te-ai descurca, stai să-ți povestesc. Și ea spunea că nu divorțezi, orice ai face, nu divorțezi. Pentru că, ok, trăim într-o lume un pic mai destupată la minte decât acum 30 de ani, dar o femeie divorțată e o femeie
Stigmatizată. Are ceva, dar Are stigma. șchioapăt. Exact. Da, stigma. Cel mai bine e când te duci la o petrecere, la filmul meu, să fie și bărbatul lângă tine. Nu contează că nu merge, că îți mai trage una. Ideea e, nu divorțe. Mai ales dacă ai și copii, păi ce o să creadă copii? Eu spun ce mi-a spus ea. Ce distractiv. Și mi-a zis, soluția ideală este să-ți găsești pe lângă pe cineva ca să-ți împlinească, dar să rămâi măritat. Cel mai bine, adică cumva că dacă un bărbat te vrea și te ține, asta îți dă puncte, bonus și ești undeva. Iar tu, ok, faptul că nu ești fericită, poți fi fericită cu altul, dar numai tu să le știi. Adică cumva să regizezi un fel de scenariu care să-ți convină, dar să nu divorțezi. Că divorțul este, da, o boală, ciumă bubonică. Da. Vreau să-mi spui ce părere ai. Ce ai spus acum? Îmi confirmă că cel Landmark Forumului a avut dreptate. Asta e una din două dovezi. Diferența între nebuni și noi este că noi avem volumul dat pe mic. Ce ai spus acum nu are nicio legătură cu nimica. Are doar legătură cu aceeași supă, și o supă superficială. Dar știi că asta e ceva foarte prezent în Serios? viețile multora. Bineînțeles, cred că da. Da, cred că da. Well, vreau să spun ceva. În ciuda acestei educații pe care o am și în ciuda faptului că eu sunt o persoană care întotdeauna a fost un lider în educație și m-am antrenat, eu am folosit educația împotriva mea. În sensul în care am devenit foarte înțelegătoare și nu m-am mai supărat și n-am mai făcut lucruri, nu? Nu am mai criticat. Cumva m-am detașat și cumva am lucrat cu mine ca să fac față la ce era acolo. Deci am lucrat cu mine ca să pot să fac acolo, să dau spațiu și cumva, cu cât se plângea individul mai mult, cu atât încercam să rezolv acele plângeri ca să fie... Și asta am făcut prin educația asta. Ok. Nu funcționează. Este complet absurd să faci așa ceva. Eu, în ciuda ceea ce se întâmplă la relația mea de căsnicie, nu m-aș fi separat niciodată, pentru că aveam în capul meu că te-ai căsătorit la bine și la rău pentru restul vieții, ceva de genul. Altă găselniță de grozavă, ok? Pe mine nu mai fi scos din căsnicia. Indiferent ce era, eu întotdeauna mă dezvoltam ca să fac față la orice rahat apărea. Ideea este că el a avut mai multă minte decât mine și că a făcut ce a făcut ca să rupă relația. Și faptul că a rupt-o m-a făcut să sufăr imens, imens, n-am cuvinte. În momentul în care am fost în Peru, am realizat și am luat ayahuasca, am realizat că mi-a făcut cel mai mare bine din lume. Oamenii se dezvoltă pe planuri diferite. Noi nu suntem obligați și nici nu putem să ne dezvoltăm în aceeași direcție. Când unul o ia așa și când unul o ia așa, noi nu avem nici grația, nici înțelepciunea, nici înțelegerea să respectăm calea altuia. Preferăm să fim morți într-o relație decât să fim vii separați. Și de ce să fim morți într-o relație? Habar n-ai de ce. Pentru că ți-e lene. Pentru că a fi divorțată este o stigmă. Pentru că nu vrei să fii singură. Cum am aflat mai curând. Și la mine, și am trecut și eu prin asta, nu vreau să fiu singură. Da? Și atunci ce faci? Faci un compromis atât de mare, pedepsind o persoană care se tratează rău pe tine, o pedepsești stând cu tine, te pedepsești și pe tine. Este un haos, e o dovadă de nebunie completă. Dar fii atent, oamenii nu au acest antrenament, nu știu pe unde să o ia și cum să o ia, nu știu. Decât dacă se duc într-un loc unde se află această educație ontologică care îți desface neuronii, îți desface mintea și poți să vezi și să hotărăști ce funcționează cel mai bine. Am multă compasiune pentru oamenii care trec prin chestia asta. Am fost pe acolo. Ce putem face să reprezinte divorțul astfel încât să fie pentru noi o șansă de Ce aș putea să spun este, când divorțezi, ar trebui să-ți aduci aminte, dacă ai puterea să-ți aduci aminte, că tot ce se întâmplă aparent rău în viață este spre binele tău. Apoi, trebuie să ai multă iertare pentru tine, să te mângâi pe păr, să spui o să fie bine. Pentru că altceva nu înțelegi. Îmi aduc aminte, aveam capul franjuri, n-aveam ce să înțeleg. Suferința, ruperea de conceptele pe care le avem despre ce reprezintă căsnicia, despre ce reprezintă divorțul, despre ce asta este așa de înțepenită încât ai nevoie de un sprijin exterior și cum nu poți să-l ai atunci când ai nevoie de el, spui o să fie bine. Asta, tot ce trebuie să-ți spui. Și un alt lucru pe care l-am văzut eu în Peru, când am făcut ayahuasca, a fost cele mai mari, așa zise, nenorociri care mi s-au întâmplat, una din ele fiind să fiu o femeie divorțată, a fost unul dintre cele mai mari beneficii pentru mine în viața asta. Adică depășește cu mult orice.
Evoluția înseamnă naștere într-un alt spațiu. Orice naștere doare. Treci prin ea. E felia ta. Nu-ți plânge de milă. Ok. Să nu-ți plângi de milă. Cum abordăm situația asta a divorțului față de copii? Nu pot să o abordez decât să vă îi tratez ca niște ființe umane, mature, deși sunt în corp mic, ei sunt oameni, îi tratez cu inteligență, sunt mai bravi decât tine pentru că au mai puțin spanac în cap, știi? Ei văd lucrurile mai repede. Deci îi tratez cu responsabilitate și le spui adevărul. Nu dai vina pe partener. Nu-l denigrezi. Le spui adevărul. Oamenii stau împreună, la un moment dat decid să nu mai stea împreună. Suntem prieteni cu toții. Ce vrei să spui? Dar îți trebuie pentru asta multă tărie să faci asta, să nu intri în dramă și în învinovățire și în blamare. Dar știi ceva? Copiii aleg propria lor viață. Copiii aleg vis-a-vis de circumstanța care se întâmplă ce vor face. Întotdeauna aleg asta. Noi toți alegem. Unul o să aleagă să fie o victimă, unul o să aleagă să aibă o căsnicie fericită, unul o să aleagă să nu facă ce a făcut tasul sau măsa, unul alege altceva. Tu n-ai niciun control asupra ce aleg copiii. Tu trebuie să fii responsabilă de viața ta. Dacă tu ești responsabil de viața ta, ei sunt responsabili de viața lor. Dacă tu ești victima căsătoriei sau divorțului și apoi ești victima copiilor și victima că nu știi, fii responsabilă de tine, ai grijă de tine și atunci viața are grijă de ei și ei au grijă de ei. Așa e, copiii au Come on. un instinct și o putere de a... Ok, deci le dăm adevărul și avem încredere în liberul lor arbitru că vor fi bine. Da. Cred că ajută și dacă le oferim noi un model sănătos de a fi și de a trece prin lucruri neplăcute, nici ei nu vor fi scutiți. Până la urmă nu știm ce așteaptă și... Știi, Ioana, noi suntem ființe umane și cădem. Nu e nimic rău în asta. Important este să te ridici, învățând o lecție. Dacă ai căzut, nu mai fi așa de dramatică. Ai căzut, mângâie-te pe cap și spune, am căzut și mă ridic. Shit happens. Maybe it's not even shit. Maybe like in my case, că ca în cazul meu, n-a fost deloc rahat. A părut să fie cel mai crunt rahat, dar a fost cea mai mare binecuvântare. No. Acum, pe mine nu mă preocupă singurătatea. Dumnezeul este cel mai îndepărtat lucru care pot să ți-l spun că există în viața mea. Pot să fiu singură și nu sunt singură, pentru că sunt cu mine. Dar într-o manieră cum nu am visat niciodată că pot să fiu. Chestia asta de stigmă că ești divorțată, mi se pare o glumă absolut de râs, dar râs sănătos. Sunt toate concepte cu care o plutesc în jurul meu, nu le mai adopt, nu le mai am. Și viața fără un partener, mi se pare că am luat aripi la picioare și la mâini și zbor unde vreau. Doamne, ce fantastice! Nu pentru că ar fi rău pentru oamenii care au partener în viața lor, nu. Fiecare cu percepția lui, fiecare cu ce își dorește și Dumnezeu a făcut pentru mine să mă eliberez de o relație ca să pot să trăiesc ce trăiesc acum. Știi? Am descoperit că indienii vorbesc de 4 etape în viața unei ființe umane. Prima e copilăria, a doua e adolescența, căsătoria și apoi după o perioadă în căsătorie devin prieteni. Nu mai au sex, nu mai au relații intime, dar sunt prieteni și locuiesc împreună. Iar apoi își iau sannyasin, devin singuri, adică trăiesc singuri, știi, se roagă. Mi se pare ceva, că mi se furnică pielea pe mine, mi se pare atât de legat cu natura ființei umane. Atât de legat cu natura. Ai preocupări diferite pentru diferite perioade din viață. Și la un moment dat nu mai ai nevoie să ai pe cineva de care să ai grijă. Am o viață, nu trebuie să fac pe servitoarea sau, scuză-mă, întreținătoarea sau ceva. Nu. Ok, deci pentru tine divorțul a fost... O tragedie inițial, pentru că am avut multe rahaturi în cap pe care trebuie să le rezolv și le-am rezolvat, s-au rezolvat. Și o binecuvântare majoră. La urmă suntem singuri în călătoria asta de când ne naștem până murim. Lucruri se întâmplă. Ele nu reprezintă adevărul, reprezintă doar ceea ce noi spunem. Ce îi spune unei femei care ar vrea să se desprindă, însă o paralizează fricile că
nu o să se descurce cu copiii financiar, inclusiv logistic, cine îi duce, cine ia, frica de singurătate, spuneai de mai devreme. Frica de boală, te gândești, ok, sunt părinte singur sau voi fi părinte singur pentru o perioadă mai lungă de timp și mi se întâmplă ceva. Și cumva intri într-un vârtej al anxietății care e foarte greu de calmat, cred. Da. Deci zicem că e rațional, înțelege lucrurile și aude. Știe că nu mai merge, nu este frică de stigmă și vrea să se desprindă, însă nu, frica o paralizează și nu poate face pasul. Nu-i poate spune, nu poate să-și caute un alt loc. Ok. Păi înseamnă că această persoană este complet în prada lipsei, fricii de supraviețuire. Complet. O astfel de persoană nu are viață. Are doar frică. Da? Este terorizată, nu are niciun fel de putere și supraviețuiește. Asta e tot ce are. Deci circumstanțele sunt alea care sunt. Care sunt nașpa, să zicem. Da? Alea care sunt. El e așa și e așa. Frica asta nu-i dă viață. Dacă ar avea un pic de antrenament, aș zice că ar trebui să zică: Doamne, mi-ai dat mie chestia asta, mi-ai dat-o precis, că Tu știi mai bine. Good. Acum, în loc să fiu victimă și să mă simt lipsită de putere, poate mă uit la tot binele pe care eu pot să-l fac în ceea ce fac. Când spăl vase, zâmbesc. Când gătesc pentru copiii mei, sunt 3 cartofi sau 3 morcovi, gătesc pentru copiii mei, îi sărut, îi îmbrățișez. Astăzi trăiesc, am mâncare. Mâine nu știu ce o să fie. Și mă dedic fiecărui moment din viața mea acum. Ce fac acum? Și acum vreau să respir aer, vreau să mă uit în jurul meu să văd frunze și flori și oameni. Acum vreau să fiu prezentă fără suferință. Cum faci asta? Renunțând să fii victimă. E un mare lucru dacă faci asta. Vezi, circumstanțele nu s-au schimbat. Felul în care te uiți la circumstanțe s-a schimbat. Ce se întâmplă este că măcar acum ai onoare pentru tine. Ai mulțumire lui Dumnezeu pentru viața care ți-a dat-o. Ai apreciere pentru ce ți s-a dat, pentru că chiar dacă nu știi, este pentru tine. Vezi tu, probabil că toate suferințele astea și dramele astea care se întâmplă la oameni sunt pe măsura înțepenirilor în a fi victime. Și te duce până în hăului de victimă, până ți-o pica fisa, că trebuie să renunți, să-ți mai plângi de milă și să mai aștept cu mâna întinsă să ți se dea ceea ce nu vine. Și probabil că asta e lecția. În momentul în care schimbi perspectiva în sensul că renunți, mai plângi de milă, poți să te bucuri de o furnică care merge pe podeaua ta. Doamne, asta e meditație zen, măi. Asta e transformare la nivel înalt. Cum ți se pare? Mi se pare extraordinar, dar poți să faci asta singur? Absolut. Noi suntem giganți, mai cine suntem noi? Noi suntem perfecțiunea însăși. Păi, până și Biblia spune ceva care a fost denaturat, ok? Și anume, că noi suntem creați în chipul și asemenea lui Dumnezeu. Chipul, se zice că Dumnezeu arată ca noi, sau noi ca El, bla bla bla. Asemănarea înseamnă că avem aceleași abilități cu El, la fel ca El. Suntem ca picătura din ocean. Noi cine suntem? Suntem măreția însăși. Da? Oamenii nu știu acest lucru. Putem să facem asta, bineînțeles. Okay. E de ajuns un cuvânt. E de ajuns o privire. E de ajuns să auzi pe cineva spunând ceva. Să recunoști că ești în stare. Ascultă, dacă tu ai să mori, când ai să mori și acum ești o victimă, când ai să mori, ce vrei să scrie pe mormântul tău? Și-a trăit viața în patru labe. S-a trăit pe genunchi și s-a miorlăit. Sau ce vrei să scrie? Atâta i s-a dat. Da. Sau poate vrei să scrie: a văzut că se trăia în 4 picioare și și-a luat onoarea în mâini și respectul pentru Dumnezeu și pentru viață și s-a trezit din somn. Poți să spune și asta. Tu spui ce spui. Viața este fantastică. E de ajuns să te uiți la ea ca un dar care ți s-a dat. Iar apoi, dacă vrei să-ți plângi de milă, bucură-te măcar. Și atunci tot te bucuri, pentru că dacă te bucuri că tu ai ales să-ți plângi de milă, zici: fantastic, fac cea mai bună treabă din lume. Din nou ești bucuroasă că îți plângi de milă la perfecție. Da, îmi place dansul ăsta al tău. Da. Logica spune capcană, nu faci față în logică. Logica, știi, dacă te joci cu porcul îi place, cu cât mai multă logică ai, cu atât mai mult de lucrat și sunt numai aberații. Că nu este bun, nu este rău, este ce vrei.
vreau să fiu vie. Atunci cum ești vie, asumă-ți responsabilitatea, bucură-te de darul pe care ți l-a dat Dumnezeu în recunoștință. Fine. Nu trebuie să mă la biserică pentru asta, că Dumnezeu e peste tot, în flori, în pomi, în casă, în tot, în alți oameni. Ce spui funcționează în toate relațiile pe care le avem, care merg și la un moment dat nu mai merg, că sunt de prietenie, de... Ori de câte ori o relație nu mai funcționează este pentru că e lipsă de integritate. Oamenii încetează să mai comunice, încep să ascundă lucruri. Gata, s-a dus. Relația mea s-a dus în momentul în care soțul meu m-a mințit și iar la început și eu n-am știut. Am mințit vis-a-vis de relații extraconjugale. În mintea mea, pentru mine era perfect. Pentru că eu mă ocupam și lucram cu mine și aduceam totul 100% fără rezerve și încredere absolută. Omul trăia în viața lui, fiecare cu karma lui, fiecare cu viața lui, fiecare cu ce își așterne. Evident că a avut un impact asupra mea. Evident. Dar vezi, am avut și puterea educației astea care m-a sprijinit pe mine. Fiecare cu viața lui, fiecare e responsabil de acțiunile lui. Fiecare plătește pentru ce face întocmai. Și nu pentru că e un Dumnezeu care ține răbojul acolo. Nu, nu, nu. Pentru că avem ceva în noi care echilibrează lucrurile. Da? Mai povestește-mi despre asta. Cum? Te rog, e interesant. Este doar un punct de vedere. Consideră că nimic nu poate fi ascuns de tine. Poți să te prefaci. Ok. Dar pentru orice lucru pe care îl faci și nu are integritate, plătești. Întotdeauna plătești. Nu duci niciodată bine dacă n-ai integritate. Niciodată. Uite-te în viața ta. În primul rând, în momentul în care ascunzi, deja nu ai putere. Te simți ca ultimul om. Cine te face să te simți ca ultimul om? Ți-ai încălcat o regulă de ființă cu tine. Ființa ta nu e josnică. Când te porți josnic pentru că crezi că ești șmecheră, ești deșteaptă și că domini pe cineva sau ia râstul lui, te coboră la nivelul lui automat. La nivelul a ceea ce tu critici. Integritatea este să faci ceea ce spui că faci. Când spui că faci. Spui că faci. O viață fără integritate nu există, nu se poate. Nu există viață fără integritate, nu există. Există doar supraviețuire fără integritate. Fără integritate poți să ajungi premierul președintele unei cele mai mari țări. Fără integritate poți să faci orice lucruri, dar n-ai viață, ești mort. Mort pe două picioare. Vorbești, mănânci. Bine, partea bună e și proastă în același timp, e că nu-ți dai seama că ești mort și ți se pare că ești foarte... Oare chiar crezi? Da, cred. Eu cred că... Mă gândesc așa, cred că mă pot gândi la multe persoane care trăiesc un somn, o beție a propriei vieți frumoasă, aparent. Probabil, și care nu... Da. Probabil că suferința a fost așa de mare, inițial, încât s-au anesteziat să nu mai simtă și acum sunt morți de binele. Sunt grade diferite de a-i distinge că ești mort, da? Dar poți întotdeauna să înviezi? Poți? Eu zic că ființa umană este în chipul și asemănarea lui Dumnezeu, că poate oricând, orice, și nu pot să judec eu cine poate și cine nu poate. N-am cum. Dar eu cred, și am ales să cred, că orice ființă umană poate învia. Oricând. Așa cred eu. Și asta îmi dă mie, ce-mi dă? Un sentiment de respect pentru măreția pe care este pusă în corpurile astea fizice pe care le avem. Asta mi se dă mie, îmi dau mie atunci când fac asta. Apoi, întotdeauna eu cred în posibilităților de pe oriunde. Posibilitatea este pentru mine unică cu viața. Viața și posibilitate. Și încă un lucru, tot ce este în viața noastră este exact cum trebuie să fie. Da. Și zic și eu asta de mult. Așa? Locul în care suntem Da, e cel mai bun loc posibil. Da. Și dacă ceva nu funcționează pentru tine, uite-te ce trebuie să faci ca să-l corectezi. Păi, dacă bărbatul tău face și nu știu, poți să stai la masă cu el și să spui, uite, vreau să stăm de vorbă. Evident, pentru tine nu funcționează relația asta, pentru că te porți așa și pe dincolo, eu nu funcționez cum vrei tu să funcționezi. Hai să facem un lucru, hai să ne separăm într-un mod responsabil. Mie mi-e teamă de copii și asta, nu am preocupările astea, poți să mă sprijin. Când vorbeai tu, mi-am dat seama de un lucru. Înainte să fac Landmark Forum și mi se mai întâmpla asta, că e greu să păstrezi calea dreaptă și mai ieși în buruieni din când în când, aveam tendința asta de a judeca pe toată lumea și de a fi mai bună decât toți și când eram într-un grup mai mare sau mai mic de oameni, mintea mea
îi cataloga pe toți. Aia nu știe să se îmbrace, aia nu știe că e grasă, uite cum a pus pe ea, ăla sigur are o amantă că nevastă sa e mai Știam totul despre toți și eu eram singura impecabilă din încăpere. Și am observat în timp că fac tot mai puțin asta și chiar la ultima prezentare pentru Landmark Forum la care am fost împreună cu tine, mă uitam în jur și mi se părea că toți oamenii din sală, deși erau de toate vârstele, toate formele, toate tipurile de oameni, mă uitam la ei și vedeam ceva care îmi place. M-am uitat la tipa asta, ce fain și-a făcut părul, ce bine miroase cutare, îmi plac hainele, ce chestie, că uite, sigur are 70 de ani cel puțin și a venit la întâlnirea asta, vrea să-și schimbe viața, adică wow! Și acum, în timp ce vorbeam, mi-am dat seama că, de fapt, ce văd în oameni este, nu ce cred eu că e greșit despre ei, ci posibilitatea faptului că ei or să fie bine. Și asta mă face să-i apreciez foarte mult pe fiecare în parte, deși nu-i cunosc. Adică sunt niște oameni ca și mine, care poate sunt bine, poate sunt rău, dar cert e că dacă suntem aici împreună, sunt șanse mari să le fie bine. Și asta mi se pare extraordinar, pentru că cu oricine te așezi față în față, ai numai sentimente frumoase, bune și chiar și atunci când cineva te rănește sau te judecă, asta nu se schimbă. Adică când mi se întâmplă asta și când cineva se poartă urât cu mine, pot să zic, ok, înțeleg de ce spui lucrurile astea, înțeleg că e o suferință în tine, eu știu că nu e vorba despre mine și pot să încerc să ajut. De unde înainte, bineînțeles, reacția mea era să fiu cățea așa cum era și cel din fața mea și azi e un câștig foarte mare pentru binele meu, pentru liniștea mea, pentru somnul meu, să știu că pot să mă uit în jur și să văd numai oameni care sunt bine sau or să fie bine. Ce interesant, vezi? Înainte de a face această educație, cum ai spus, parcă ai descris cine eram eu. Nu m-a lăsat acel lucru, dar nu mai are atâta putere asupra vieții mele, adică se mai vede în fundal poate 5%. Iar restul e un fel de căldură, un fel de curat, un fel de liniște, nu? E foarte frumos și, într-adevăr, să vezi oamenii fără etichetările alea, care vin automat, nici măcar nu poți să te invalidezi pentru ele. Nu ești o persoană rea dacă ai acest mecanism de critică, nu ești o persoană rea. Nu este al tău mecanismul ăla, au toți oamenii, este ca nasul pe față. Dar oamenii se identifică cu el și atunci zic că sunt răi și atunci cum acoperă? Poate fiind mai atacator, mai reactiv, mai critic în exterior. Life is fun, viața e distractivă. Avem atâtea lecții de învățat și atât de frumos cu tot ce este, știi? Așa. Da. Îți mulțumesc, Connie. Eu îți mulțumesc ție. Vă mulțumesc că sunteți cu noi și de data asta. Connie, știu că ai un eveniment la Cluj. Da, pe 28 iunie mă duc la Cluj. Doamne, ce minune se întâmplă cu oamenii în relație când participă în curs. Este incredibil. Am avut un curs de fotoreading, acum a venit cineva care a fost la cursul de relații în Iași cu partenerul lor. Au altă viață împreună. 6 ore de antrenament. Super. Deci la Cluj pe 28. Pe 28, da. Mai. Iunie, 28 iunie. Pe Connie o găsiți pe connielarkin.com. Da. Grupul ei de Facebook se numește Why Not Me. Landmark Forum revine în România între 20 și 24 septembrie la Hotel Caro București. Au și o pagină, Landmark România se numește, dacă vreți să mă aflați acolo detalii despre curs sau dacă vreți să vă înscrieți. Se fac și evenimente de prezentare în care mergeți și cunoașteți pe lider înainte. Pe Forum Leader, da, e o persoană cu foarte multă experiență și pe care vă recomandăm împreună. Ne revedem la episodul 4. Da. Abia aștept să văd ce o să mai fie și atunci. Connie, îți mulțumesc pentru toată munca ta, pentru timpul tău. Îmi doresc să facem o diferență pentru ceilalți. Da. Mulțumesc.